Satana la Catran, am ceva de zis. Comentăm. Românii și telenovelele. Subiecte tăiat din ele. Da, am făcut și eu. Stăteam și mă uitam de jur împrejurul meu din nou și am observat că tot mai mulți români se uită la telenovele. Indiene, românești sau orice alt căcat. În fine, telenovele. Și își trăiesc viața cu telenovele. What the fuck? Stau și mă uit și analizez efectiv discuțiile care le am cu respectivele marmote și văd efectiv prostia din capul lor. Efectiv trăiesc în căcatul ăsta de audio-video. Simt în căcatul ăsta de audio-video și totodată zâmbesc prin căcatul ăla de audio-video. Vin eu și vă întreb o chestie. A nebunit generația sau ăștia cu telenovelele sunt atât de buni manipulatori încât i-au făcut evangeliști? Chiar nu mai ai ce să faci afară cu cel de lângă tine? Chiar nu mai să faci nimic? Ciudat, nu? Cam atât. Satana la Catran.